Salutare toată lumea, sunt Demi și astăzi o să facem un nou joculeț, iarăși. Se numește... Toate ce să mai spun, deja îl vedeți aici. Hai bine, vă spun. Douhash Club, Becky Club. Trebuie să-i spun Becky Club. L-am mai jucat, este foarte șmecher. Și da. Așa. Uitați ce mușchi avem. Objective, become a real douchebag. How to gain mass for no reason. Enhance your style. Meet other douchebags. Flirt with chicks. Are you ready? Let's go! Unde mergem și noi? Hai să facem niște mușchi. E abia 2%, doamne! Hai să-l dăm și pe aici. Mi s-a desblocat de bar. Mastery. Hai să ne pierdem o dată și mergem la The Bar. Și mergem la The Bar. Nu. De ce am apăsat? Mă întreb de ce am apăsat. Hai să ne îmbătăm cu niște bei. Hai cu niște bei, tati. Hai să mai bem și niște bei. Oh my god, shit, ce urât. De ce se dau pe să încheie data? Ce urât. Ei, nu contează. Am mai terminat odată. Și acum hai să mergem aici. Da, e blocat, am uitat. Hai să tragem niște fiare. Și mai avem o problemă aici. Și o să o rezolv. Uite. Uite ce cățel are. Să fac 10. Adică să fac 6. I have some like cool things, like they can look like your style, you know. Să 2%. Am luat o barbă, să ne luăm freză. Că e foarte de căcat asta. Hai să o luăm. Asta, e șmecheră. Asta e una din preferatele mele. Și un tricou că ăla e naibii. Hai să luăm pe ăsta cu mușchi. Care e cu o plasă acolo. Și să ne luăm și pantaloni. Ăștia sunt șmecheri. Și acum hai să mergem la față. Nu aici, la de bar. Nu aici, măi.
Cred că am greșit. A, da, e. Și aici. Așa. Oh, handsome. Your brother makes me horny. Nice. Oh. To you. Sunt noi. Hai să luăm. Să-i luăm și mergem acolo la problemă, Hai, nu la tricouri. Ia ce am în gură. Contează. Ce crește eu? Hai să-i luăm pe ăștia. Alo, mâncați aici. Suntem atât de meșcher. Suntem meșcheri. Unde trebuie să mă duc, frate? Așa. Am uitat că trebuie să fac concursul ăsta. Oh yeah! We've got a live event tonight. It's Ia uite și ce cârcănat la picioare acolo. La tipul ăla, Ronnie. Hai, pune-l. Hai că poți, Înainte puteam din prima. O să pierd eu. Haide. Nu. Dai. Nu mai sta. Ra. Dai, mă, dai. De ce merge? Haide, mă. Hai. Mă las bătut. N-am ce să fac. Să fac niște muși. Că de-aia nu merge. Tati? Da. De data asta vii tu cu noi, vii tu cu mine la, știi tu? Da. That weighs nothing. Hai, acum să mergem acolo. Lasă-mă cu duciul tău. Unde? Nu, aici. Unde, bă? Unde era? Nu, mai trebuie să mergem la dobar, nu? Cred. Da, ce profund. Aici. No pain, no gain. Oh, It's the shit. secret of my universe. Oh yeah! We've got a live event tonight. It's the arm wrestling competition, y'all. Bring the noise! Uina. Și-am câștigat, gat. Am câștigat, gat. Am câștigat, gat.
Și aici se încheie episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și pe data viitoare vă urez o zi bună. Pa, pa!